Many people only think about the birth of Christ in the month of December. Mulți oameni se gândesc la nașterea lui Hristos doar în luna decembrie. But every Lord's Day, we celebrate His birth, His perfect life, His substitutionary death, and His glorious resurrection and ascension. În fiecare zi a Domnului sărbătorim nașterea, viața, patimile, învierea și înălțarea Domnului. So here in Psalm 40 we see a clear promise of the coming Messiah who brings life and who conquers death. Și aici în Psalmul 40 vedem o promisiune clară a venirea lui Mesia care învinge moartea și aduce viața. First we see that God has delivered, and second we see that God will deliver. Și vedem aici că Dumnezeu a mântuit, a scăpat și urmează să scape, să aducă eliberare. This psalm opens with praise and thanksgiving. In verse 1, David says, I waited patiently for the Lord, He inclined to me and heard my cry. Și Psalmul 40 începe cu mulțumiri, cu laude. David spune, îmi pusese nădejdea în Domnul și El s-a plecat spre mine, mi-a ascultat strigătele. David recounts God's rescue in the past. Și aici David se referă la scăparea de care a avut parte în trecut. David says that he waited patiently. Și aici spune că a așteptat cu răbdare. It basically reads, I waited and waited. Practic ce spune aici, am așteptat și am așteptat. David is expressing the intensity and earnestness that he felt while in distress, while he was waiting for God's deliverance. Aici ni se arată intensitatea și răbdarea pe care a trebuit să aștepte scăparea aceea pe care o aduce Dumnezeu. And he says that God inclined to me and heard my cry. Și spune că Dumnezeu s-a plecat spre mine și mi-a ascultat strigătele. So God turned and he heard David cry out for help. Că Dumnezeu s-a întors și l-a auzit pe David, a auzit strigătele de ajutor al lui David. The imagery is like a father turning to hear a child in need. Imaginea este ca cea a tatălui care se întoarce și aude un copilul său care este într-o nevoie. David says in verse 2, He drew me up from the pit of destruction, out of the miry bog. Și David spune în versetul 2, m-a scos din groapa piei, din fundul mocirlei. His cry for help is desperate. Acest strigăt de ajutor era un strigăt disperat. The word here rendered pit typically is used for wells. Și cuvântul aici tradus ca și groapă este cuvântul ce e folosit de obicei pentru fântâni. The bottom of a well, of course, is a place of hopelessness and almost certain death. Fundul unei fântâni este locul în care nu ai nicio speranță, ci dacă ai ajuns acolo, probabil te așteaptă moarte, n-ai cum să ieși. This word is also used in a figurative sense for the realm of the dead. Și același cuvânt care e folosit în sens figurativ pentru zona, pentru sfera celor care sunt morți. Miry bog here carries the same idea. Este aceeași idee care este prezentată aici. The imagery with the pit of destruction and the miry bog is death. Imaginea este imaginea morții. David is basically at the point of death when he cries out to God. Strigătul acesta pentru ajutor este din punctul în care urma moartea. If God doesn't intervene, there is no way out for him. Dacă Dumnezeu nu intervenea, nu era nicio cale de ieșire pentru el. But he says that God set my feet upon a rock, making my steps secure. Dar spune că Dumnezeu i-a pus picioarele pe stângă și i-a întărit pașii. So God rescues David from death, drawing him up out of the pit and the mud. Dacă Dumnezeu îl scapă pe David din moarte, scoțându-l din groapa piei și din fundul mocirlei. And not only that, God sets him on a rock, a firm foundation. Și nu doar că îl scoate de acolo, dar îl pune pe un fundament, pe un loc care este sigur. David is sinking in a watery, muddy grave when God pulls him up and sets his feet on a rock. Este ca și cum David se scufunda într-un mormânt plin de apă și mocirlă în momentul în care Dumnezeu îl scoate și îl pune pe stâncă. This is a place of stability and assurance. Și stânca este locul stabilității, a siguranței. God delivers David from destruction, the worst possible place to be. Dumnezeu îl scoate pe David din cel mai groaznic loc în care putea să fie. Then God places David on a rock, the best place to be. Și după aceea Dumnezeu îl pune pe David pe stâncă, în cel mai bun, cel mai sigur loc. Predicile și studiile de la Biserica Evanghelică Reformată din București nu vor mai fi disponibile integral public online,
Dacă locuiești în București și vrei să ai parte de aceste resurse, le poți găsi duminica în cadrul întâlnirii bisericii, la liturghie și la studiul de după slujbă. Dacă locuiești în alt oraș și vrei să ai parte de aceste resurse, poți să te înscrii la acest link pe care îl ai și în descriere și în urma înscrierii vei obține acces gratuit la înregistrarea integrală a predicilor și a studiilor.